Salutare prieteni și bine v-am găsit la un episod de Witcher 3 Hearts of Stone. Să continuăm. În episodul anterior, după ce ne-am întâlnit cu Everic și ne-a dat misiunea de a merge în canalizele din Oxenfurt, unde am întâlnit acea broască mare și ucigătoare, ne-am chinuit foarte mult să o învingem, ea fiind de fapt un prinț și noi am omorât prințul oarecum, după care am fost închiși din cauza asta, dar a apărut un individ care l-am cunoscut la începutul jocului Witcher 3 Wild Hunt, în taverna din White Watcher, dacă nu mă înșel. Ne-a ajutat, dar în schimb ajutorul, bineînțeles că ne-a cerut și el câteva favoruri și ar trebui să mergem acum să ne întâlnim cu Olger, să aflăm mai multe chestii. Am schimbat și webcam-ul, adică l-am pus exact ca în episodul anterior, dar un pic mai la dreapta și am mai îmbinat niște culori pe aici, așa. Am luat altă bandă LED. Avem dita mai telecomandă aici și îmi place super mult acest model pentru că merge și pe telefon. Cealaltă nu mergea pe care am avut-o. Și se vede mai accentuat, așa, mai puternică parcă. Bine, acum am mai luat și eu o lampă, am mai făcut aici niște, bine. Nici nu vreau să vă arăt de ce am prins o lampă aia din spate, am prins-o fix de perdea pentru că nu am un suport și dacă o pun în partea stângă îmi creează foarte multe umbre pe partea asta. Și eu zic că e ok așa, până îmi voi găsi un suport, eu zic că e ok așa, se vede bine și nu cred că o să mai pun în partea stângă web-ul. Eu zic că se vede cel mai bine așa, cel mai bine. Scrieți-mi și voi acolo în comentarii ce părere aveți de acest nou setup. Hai să ne echipăm și noi setul de ursin care nu prea mai face față, după cum ați putut vedea. E cam nasolică treaba. Cam nasolică. Naiba îi. Să aici la coadă? Nu. A, le aveam astea deja echipate, deci decât mănușelele. Ar trebui să fie pe aici. Cred că astea sunt, da. Bun. În rest suntem ok, da? Ne facem set neapărat. Dar mergem acum să ne vedem cu Olger, să vedem ce se mai întâmplă și după aia facem quest-uri secundare și mergem la tipul ăsta care ne va ajuta să ne îmbunătățim setul. Vom face și un nou set de Witcher, care cred că o să fie mai bun decât ăsta. Bă, chiar îmi place cum se vede acum web-ul. Vede, mă văd și eu întreg și pe partea asta și pe partea aia mai așa. Mai trebuie să mă și obișnuiesc, să mă uit sus, să nu mă uit în partea stângă, dar aici îl lăs, de acum lăs sus. Ca să vadă toată porțiunea asta în spate, pentru că nu se vedea nasol, se vedea soba. Ia nașpa, hopa, ce s-a întâmplat aici, bă? A luat foc casa lui ăsta. Holy fuck, ce se întâmplă, tate? Deși îmi bate lampa aia din spate, nu prea îmi place, trebuie să-i fac o modificare, dar acum lăsăm așa. The witcher with a stick up his ass. What's new? Got a growth on your platter there. You catch some kind of a fiery pox. Știi pe ăla la început, că ne-am întâlnit tot în episodul anterior. Făceam mișto de mine. That? All right. You know how it is. Nu prea-i pasă. With plenty of dancing, merrymaking, rough play. We got a bit carried away, truth be told. Plain to see. Where's Olgierd? Damned if I know. Must be somewhere hereabouts. No, please. I beg you. Opa. Ce se întâmplă aici, tate? Capul jos? Capul jos, bă. Shut it. I ate with you. Drank with you. Fought beside you. And you kill me now? I'm one of yours. You might have been, but not no more you ain't. Mamă. What's he guilty of? What the fuck's it to you? Not your concern, mate. Ba, cred că. Calm down. Whoa. Let's talk. Nerves a little raw. Why? You deaf! Get the fuck out of here, freak! Auzi la el, All I bă. want is to know what exactly is going on here. Well, you're not gonna know. Sod off. I'll leave soon as you tell me. Aren't you a thorny prick up the arse? Ataman said to kill him! Got your answer. Happy? Now piss off. We've work to do. Isa. Wait. I know Olgierd wants him dead. Still don't know why, though. Just what the fuck is it to you, anyhow? Nothing really. Just curious. Cocksucker violated our chivalric code. Just one penalty for that. Death. A venit și
Are you not done with it? My ears wither from the screams. Oh. Ah, Geralt. As you've returned, might I assume you've cleared the sewers? Da. You killed my father! What the fuck, bro? You lied! O înjunghea pe ăsta. That man killed him. Nu putem să-l ajutăm, oare? Unbeknownst to me. Ca să nu lăsăm, bă, să-i Your omoare. father refused us hospitality. For this willful violation of the chivalry code, he was summarily Da, au executed făcut himself. acolo ceva cu... Anything else I might do for you? Take her away. Ce-o băgat sabia la ăsta, fie antenă. Dar n-are nimic, că bă, ăsta e cu diavolul. Ia uite, zici că o scos un... Now, where were we? Se uite și Geralt, bă, cine e ăsta, mâncați-aș gura ta, asta nu moare. Really necessary, that whole show? Ah, show. Come now. A man must display some madness from time to time. Helps him feel alive. Dare say you know what I mean. Judging by the mark on your face. Know what this is? I cannot be certain, but I've my suspicions. That's a dangerous man you've chosen to deal with, Witcher. Auzi că e un om periculos ăsta cu care am făcut noi afacerea, mică afacere, care încă n-a început. Exact, da. Or immortal? Depends on your understanding of the term. Indeed, I cannot be killed. Nu poate fi omorât ăsta. But it's not at all what folk imagine. Not dying does not mean eternally living your life to the full. So it's a curse? A curse? No, wouldn't call it that. I'll put it this way. You must be careful what you wish for, lest your wish be granted. For there are consequences. Not sure I follow. You know very little can hurt you. So you take wild risks. Chase extreme sensations. There comes a point you've done it all, and all seems boring and monotonous. The trick's to plough through that moment. Go further. Reach beyond what's known as possible. Killed the beast in the sewers. Congratulations are in order then. Your reward. You're also welcome to take what you wish from the manor house. If anything's left uncharred, that is. Was it a tough fight? I sliced its gut open, and it turned into a man. You know that would happen? Of course he did. Ia Never uite. have dragged you into this elsewise. Gauntero dim. Come to cast aspersions. No. I've come to collect a debt. You know you first must Grant you 3 requests by proxy. I present to you my champion, Geralt of Rivia. Prezint campionul meu. Ia să vedem, a știut că Brosk a fost de fapt un That's prinț? true. You know the toad was a cursed prince? He didn't just know. He brought about the curse himself. Did he not mention that bit? Well then, allow me to tell it. Quite the gripping story. Yeah. Olgierd once loved a beautiful maiden named Iris. Yet, her parents chose to offer her hand to the crown prince of Ophir. Olgierd grew to hate the poor sot. A, și părinții au ales pe ăla, aha. He wished to kill him. Then decided Asta s-a îndrăgostit de una, dar părinții lui aia vreau instead, pe ăla he și... condemned the prince to a base life in a toad's bloated corpus. Yet he grew bored of watching him suffer and decided to Știe asta tot, nu prea-i place la Olgierd, la Everic ăsta. Remind me, oh dim. Who is to fulfill my last 3 requests? My assistant, Geralt. Then be gone. I don't wish to look at your face any longer than I must. Are 3 sarcini asta de făcut pentru noi, dar na. Tipul ăsta vrea ca noi să le facem lui Everic. Dar la Everic nu-i prea-i place lui de asta, gen. Sunt niște manevre aici, care m-am uitat în partea stângă. Where to? The stables.
My men are preparing to depart. Știu că aveam o luptă cu ăsta, dar cred că am greșit eu răspunsul la început. Cum mă băteam la început cu el. Bine, nu-l omoram, dar... Cred că aveam o luptă. Dar cred că am greșit răspunsul la început când l-a omorât pe ăla. Trebuia să lăs. Could have told me the truth about the toad, having a bit of fun at my expense. I simply wanted the beast dead. Ai pus în pericol toate. Eram să o merlesc. Bine, cred că ăștia știau de la bun început și de-aia au și făcut. Așa prevăd eu. A witcher answered the call. I thought it right. It's what you lot are trained to do. Might have been able to lift the curse. Perhaps. Perhaps not. Then again, why bother? He was a human being. That bloody Aetheri mutt was no human. His kind does not deserve to live. What he said about the prince, that true? You turn him into a toad? Perhaps. Or perhaps the Aetheri Dauphin ate something that disagreed with him. You never know with their cuisine. Never heard of food that turns men into monsters. Then perhaps it was something he drank. I cast the curse. Revenge for a deep disappointment. I was another man then. Let rage get the better of me and hollered the words without ever thinking they could possibly come true. This thing between you and Master Mirror, your quarrel, really rather not get involved. You already are, I fear. He did something for you. Now you've a debt to repay. Am I right? Yes. Well, then you'll not free yourself of him till you've paid it back. But never worry. I shall devise tasks so impossible you will never complete them. Not if you go mad trying. But try your best, and your debt shall be absolved, while I shall live in peace until Master Mirror finds another aide-de-camp. Guess I gotta pop the question directly. What do I need to do for you? Yeah. Let me think. Trebuie să se gândească, încă nu știi ce Without a roof over our heads. vrea să ne ceară. Perhaps we should start with that. Bring me the house of Maximilian Borsodi. Mamă. His house? So surprised. But why? I must live somewhere, mustn't I? What's the meaning of this? Second leave of your senses? You mean to mount a filthy horse? Out of my sight, wretch! Know what Vladimir would do to you if he saw? Aye. Vladimir. My brother. There were times he himself stank like foot wrappings 3 days old, but his mount always looked fit for a parade. Oh, none rivaled Vladimir at feasting, carousing. Sadly, he's been celebrating less of late. You must find him and show him the time of his life. Mamă, trebuie să găsim pe fratele lui. Fine. Seems easy enough. So, And the third? Complete those two, then we shall speak of the third. deci trebuie să le completăm pe astea două și după aia o să ne o spună și pe cea de-a treia. O să fie foarte dificil să-l găsim pe fratele pentru că el e decidianos, o să vedeți. Și noi nu știm, de-aia am și zis că e easy, dar nu știm încă. You must be mad. I've no intention to make things easier for you. Unde te voi găsi? Once I'm done with those two, where will I find you? I cannot know, as my band has planned some diversions. But let us say at the Alchemy Inn, in Oxenfurt. În avea din Oxenfurt. Fine. See you there. Bines. Și am primit 2 sarcini din 3. Amândouă să fie destul de grele. But the house? Da, de brother, asta e cea mai grea. Bring him a house. Cum ar trebui să ducem o casă? I wouldn't worry about the house. The brother will be the tough bit. Exact cum a zis și el. Nu ar trebui să ne facem griji din pricina casei. Aceasta de a-l găsi pe frate său e mult mai greu. You waited for me. Nice of you. I could hardly abandon my proxy to the whims of fate. Thought I have to fulfill Olgierd's wishes myself. So states the contract. Yet nowhere does it forbid me from providing help. And something tells me you'll need quite a bit to complete the first 2 tasks. Avem un pic nevoie de ajutor, sincer. Borsodi's house. No idea how I'm supposed to bring him that. The only Borsodi I know of around here runs an auction house in
Oxenfurt. Sau nu e chiar o casă în realitate, e o casă micuță de aia, așa ca un fel de artefakt, nu știu cum să zic, o să vedeți. They must have relocated. You just might get an opportunity to ask them why. Fine, I'll go there. Then what? How should I know? Perhaps you'll get inspired once you're there. Oh, and take plenty of coin. I have a feeling it could come in handy. Ok. Unde este frate să? Brother, Ia să vedem. why do you think he'll be tough? I'm afraid he's dead. Has been for years. Da. Never agreed to necromancy. Necromancy is hardly your only option for reviving a soul. Trebuie să readucem sufletul la viață. Ritual of blood summoning. Un ritual. That's like choosing between Să-l summonăm. pestilence and the plague. Besides, I'd need the blood of the summoned. Blood, true. Of the summoned, not necessarily. Nu e necesar. Here, Ne-a dat ceva. Get this. Geralt. Von Everec Blood, ne-a dat sânge de la Everec, super. Assume it to be von Everett blood. Ne-a făcut viața un pic mai ușoară. Pentru că nu mai trebuie să facem rituale și cam mai e. Find this Vladimir. Geralt, I cannot do everything for you. Nu pot să fac totul pentru tine, folosiți Von capul. Everecks are well known in these parts. You must have met someone who's heard of the family. Să ne întâlnim cu cineva care știe ceva despre familia lui. The medic. You know the one. Guess it's high time I got to work. A bit more enthusiasm, Witcher. You know, you just might enjoy yourself. Yay, can't wait. Say I need help. Where'll I find you? I shall find you. Great. Good luck, Geralt. Da. Good luck, Geralt. Avem nevoie. Da, și trebuie să vorbim cu Shane despre familia lui Everec. Și vedem unde găsim cripta unde a fost îngropat, să zic așa, frate său. Ca să-l invocăm. Dar înainte să facem noi chestia asta, aș vrea să facem niște contracte. Și ce misiune am mai avea noi pe aici. Vedem dacă mai primim vreun quest, n-am mai primit, nu? Nu. Asta e cu casa. Secundare. Avem câteva contracte, două. Pe care aș vrea să le fac. Pentru că e cu crafting-ul. Avem nevoie. Să punem mâna și pe un set de Witcher. Nu știu de ce level e, dacă e de level 40. Nu știu de ce nu am o armă echipată. Ulsin. Am ulsinul. Ursin steel sword. Trebuie silver sword. Așa. Hey-ya! Nu pot pe aici. E închis. Bă, sunt închise toate drumurile pe aici. De ce naiba? Ok, hai să mergem un pic pe jos să trecem de clădirea asta. Hai, Roci, hai, tate. Unde te-ai băgat? Fix în grădina lui asta. Ăla și pe ploaie muncește, tate, la fel și ăsta. Așa răci, bă, oameni muncitori aici. Sincer. Bă, ce-mi place cum se vede web așa. Chiar îmi place. Se vede parcă mai așa, mai ca lumea. E ok. Upper Mill. Avem aici niște quest-uri. Momentan hai să mergem să vedem quest-ul de aici, dinăuntru. Greetings. Greetings, and praise the world in its never-ending creation. Don't take this the wrong way, but honestly, world doesn't deserve much praise. Nordlings.
disagreeable always. Faces crinkled, soured, ready to quibble to death even a simple greeting. Aha! But my tongue now has soured, while you for trade have come. Sadly, I can forge for you nothing. My belongings, tools inclusive, all lost. Ne vedem despre ce este vorba mai întâi. Or a mage. Your tongue has no word to fit my trade. A scholar and artisan I am. Part craftsman, part mage. Gematria, runecraft. Familiar to you are these words? No. Runecraft seems pretty self-explanatory, though. True, though my craft further ventures. Runes and glyphs I first make, then arrange into powerful magic words. Great practical applications as my art. For rune stones properly forged in a sword set so as to form a magic word, the blade more power grant than rune stones set haphazardly. Such words, too, can of glyphs be made and set in armor. Asta să te ajut să-ți recuperezi ce ai Listen, pierdut. folks sometimes hire me to solve their problems. Even retrieved a missing item or two in my time. For me, this you cannot do. Why? I sailed upon a great ship. It sank and my instruments took to the sea's dark depths. S-au Buying a place was scufundat. not an option. Of my own design they were, specially forged. A fortune it cost to make them. And all the coin that with me I had brought lies now in the murky abyss with my instruments. Seems your skills could be useful to me. Given that, I'd be happy to help you out. What do you say I get you the coin you need? Could pay me back in runes and glyphs. Ar fi ceva. Trebuie să-l ajutăm în monezi și el ne-ar ajuta cu echipament. O să ne ceară foarte, foarte mult. Vă zic de pe acum. I require. Din ce în ce mai mult. Tools of great expense I need to make even the simplest glyph. I make no mention of the more advanced or master crafted. Rest easy. Got a feeling this will be a good investment. Și deodată ne cere 5.000. Way you talk about your art sound more like a man of faith than scholarship. Faith and scholarship for you lie in conflict. Yet in my land, holy men are scholars. Wisdom, their source of esteem. The Afiri believe in any gods? From region to region, this varies. Raised I was to believe in one God, the world. Symbols are God's speech. To study his words is to draw nearer to him. Symbols, meaning runes and glyphs. Mere signs are these. An attempt by men imperfect to describe the world. Yet a magic to them there is, and from God all magic issues. When runes I create, when into words I arrange them, this is prayer. And when into swords I enchant them, that is my benediction. Ce te-a adus pe Can't aceste help but wonder what brings you to our lands. pământuri? A simple thing. For knowledge, a thirst. All he could, my mentor had taught me. The tongues of our lands I'd learned, of all our Na plants. bun, e monstrul ăsta îți vine să bei în continuu. Nu-i prea bun, Long adică... journey to learn new words. A life of plenty I would have lived at home, for the beauty and import of my art are respected. But such a life would be unfulfilled. Great and diverse is the world, for a pace continues its creation. A riddle it is, which through symbols speaks. The world's tongue to learn I wish, the signs by which it speaks to discover, their syntax to master. Through this, to learn the principles of creation. Bun. Hai să facem rost de Goldinos. Asta nici nu are... E cam supărat, nu i-am dat nimic. Să facem costurile pentru ăsta. Ăsta are un inventar și putem să vindem. Dar ne va cere și ăsta niște You're a long way from Ophir. chestii. A long way and with dangerous fraught. But in our homeland they say, in risk there is honor. Got a ring to it.
Not true in my experience, though. Faced plenty of risks. Honor, not so much. Because risk issues from intent. Important is this intent. The long passage I brave to admire the unknown and bring glory to myself and my liege. The world we must explore, virgin lands discover, new knowledge garner among our brothers than to spread. For is there in life a beauty greater than to admire the new, to stand in awe of the never-ending creation of the world? That mean I've landed in a camp of explorers and philosophers? Indeed, your customs we come to observe, knowledge to exchange, and goods, naturally, to trade. Bun. A, uite care. What did you bring from Ophir? Mind if I have a look? Bun. Și are o robă care e destul de interesantă asta. Și e light. Barba destul de interesantă. Nu știu asta dacă e mai bună decât a noastră, să mă uit. Maximum asta nu am nevoie. Piețele astea să avem nevoie. La momentan hai să vindem, să facem niște bani. Cam jale. Am o grămadă de arme pe care trebuie să le vând. Facem vreo 30.000, că o să avem nevoie de foarte, foarte mult gold. Să vând tot de pe aici. Bine, ca modurile astea. Ce se facă inventarul să nu trebuiască să mă duc la toți traderii să pierd timp. Așa. Vedeți că s-a făcut înapoi asta. Era bine dacă puteam să vând și de astea, dar nu prea putem. Vindem armuri, dacă mai avem. Arme, dacă nu. Asta de mai ales că fac parte din set. Spre 10.000. Bun. Uite, de asta aveam nevoie, dar uite cât am, mamă, mâncați, aș gura ta, am o grămadă. Asta le mai păstrăm o leacă, deci cam atât. Ăștia. Atât, am făcut 15.000, eu zic că e destul de bine. Your homeland. Be glad to hear some tales about it if you've got the time. If time you have. For of my Deci home te I dor could ochii de speak la at lamp, your stau ears acum în jos să văd and dacă your legs întâmplă fail. ceva. What here they call Ophir, in România. truth, is many diverse polities and peoples. A land it is of vast Consider de bine, steppes, nu? mountains forbidding, lakes clear as crystal, and wild lands untouched. Mă dor ochii. A land of fallen empires, kingdoms at their peak, and tribes that know no monarchs, yet remember in myth a time when the world was young. You call any of these lands home? Yes, a town with towers to make Nilfgaard weep with envy. Of philosophers, doctors, mathematicians, and mages an enclave. But about these last you should, my friend, interrogate, for one among them is he, a runewright. I'll make it a point to talk to him. 'Cause I don't know what he's up to. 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 'Cause I don't
O să vorbim un pic mai târziu cu el. And in the world glory, its never-ending creation. Mă duc să-i dau la ăsta goldul. Praised be the world in its never end. 5.000. Got some coin on me. This enough? Enough. Ăsta e un început doar. Costly craft. Yet the costs do not end with coin. Need I shall also a jade stone of size substantial. See what I can do. Trebuie să găsim un pickaxe. A, uitat. Poate să mergem să săpăm. Super. Ducem niște pietre de alea scumpe. Și le găsim undeva prin zona asta. Hai să mergem. Totul. Facem echipament și nebun. Ca să ne descurcăm, ca să ziceam am pățit cu broasca aia nenorocită, ne-au nenorocit pe viață. Ia să vedem. Not much jade here. A, nimic. Need to keep looking. Nimic. Move it. Mă uit tot în dreapta să cum să-i văd, să-i mișto rău. Îmi place mult. I like. Ar putea să fie aici, că ne. Să fie vreo vene de aia. Dimenat. Sau nu-i nimic aici. Jade. Ah, Now to extract some. nice. Extract me very more jade. Very expensivos. Am luat? Da, uite că mi-a dat una. Super. Trebuie să mergem la ăla și o dăm. Pietre de astea avea și ăla, nu știu dacă cumpăram de la ăla. Las că mai bine că le-a făcut noi. Așa, s-a dus sus acum ăsta. Faza că trebuie să dăm foarte, foarte mult gold. Asta. The return to my craft. Know you not the pleasure it brings. I thank you. Don't mention it. How's the work going? Several lesser runes I forged already. Practice, you see. Yet I sadden in thinking the tools and ingredients I possess are not fit to create better. Got lucky. Found you some jade. Here. Thank you, I do. If you to gaze wish at my handiwork, to do so I invite you. Mamă, 1000, 10.000, holy fuck. Mai nenorocit. Northern realms. Like it here so far? Oh yes. Never have I seen woodland so expansive, or skies with such colors brushed. Nordlings, however, peculiar they are. Tight-lipped, closed within. And bandits the high roads riddle. But on the horrid conflict this I blame. Brought you more coin. Put it towards better Am equipment. zis, ne rupi la gold ăsta. Thanks in the thousands. Too kind you are to me, truly. Your work's worth the coin. 10.000 de gold din asta, așa s-au dus. Cred că va și merita.
Hard at work. Good to see. Ah, yes. Commissioned have I tools. A fitting Mai set dat from upgrade aici. Novigrad crafters. Many arms and legs they charged, but renew my work in earnest I now can. New runes, glyphs, and diagrams created I have. An eye you should cast. Find one to your liking, perchance. So, nothing holding you back now. From making master-crafted runes, you mean? Much more coin Vrea mai mult. need to do so. Sadly, Ce bulangiu. 15.000. Northern Realm. and Thanks. Vrea mai mult handicapatul. De unde să fac eu rost de 15.000? Trebuie să mă duc la altul să vând la unde ăla. Nu mai am armor și de astea. Am vândut tot la bow. Am niște arbalete și alea ieftine. Se vând materiale de astea. De astea se vând. E cam jale, dar nu în alta hai să facem quest-urile pentru ăsta la altul. Știm ce are de făcut. Quite the pleasure. Quite the mount you've got. Ah, yes. A loyal friend I have in Babietza, and she is wiser than many a man. Countless races we have won together. So, an explorer and a jockey in one. From where I come, small children ride, and not a gathering is by a horse race not crowned. Heard a lot of good things about Ophiri mares. Their speed. Care to race? Swift as the western winds are our mounts. To prove this would be an honor, so race we must. Cursă bombardiere. Hai să o câștigăm. Nicio șansă n-ai, brodere. Nicio șansă. Nimeni nu m-a bătut. Nimenea. Move it! Be swift. I would see you at full speed. Mamă, mi-a dat și cu trepuri. Joacă bulangiu. Reșează. Reșează mărlănoiul. Sperăm că nu rămânem fără stamina, dar nu mai. Gata. Easy to peasy. Ophiri mares may be swift as the wind. Not quite as fast as my roach, though. I congratulate you. A saddle for your mount, your reward. Sperăm că e și bună șaua. A contest to commemorate. It will make you a Are rider faină. even swifter. Thanks. Like your new gear, roach? Much may be said of a man by how he treats his horse. Our midst tell of a time when love brought together the skies and the steppe, and from their union was born the first mare. Weak were the creatures called men. They fell prey to countless dangers. The mare nursed them, her milk fed them. Strong they grew, and she let them saddle her. Warriors they became, and gave fight to their foes. The myths teach us to respect our horses, noblest among all beasts. Beautiful story. Thanks for that and the race. Bun. Hai să văd cât e de bună, bă. Da, trebuie să vedem dacă ne-a dat ceva bun sau nu.
Nu știu dacă e aici. Nu e aici. Cât am 80. Nu mai știu cum se numea aia. Am zis 80. Dar nu cred că e mai bună. N-are cum. Pe aici la... Uite. 85, ba da, e mai bună. Mai bună, tătuțul. N-au nimic de Queen? Da. Super. It is Found this diagram. Think the markings might be Ophiri. Can't decipher them. Willing to help? this writing I recognize. We arrived in this land to immediate trouble. Local men, frankly rogues. Attacked we were. These are good instructions to forge fantastic gears fit for a king. To the ruler here I was to present them. But assist me. Retrieve the entire set, and I shall draft duplicates marked in the tongue of your craftsman. Sounds like a fair deal. Think I can probably find those diagrams for you. These bandits, they knights seemed. They blow even harder. Where did happen, this attack? At the crossroads, a sawmill near to it, and the ruins of a residence to the north, I believe. See what I can do. Farewell. Bun. Hai să găsim aceste diagrame. Trebuie să uităm în locul unde a fost atacat. Mai trebuie să găsim una, că noi am găsit pe celelalte, văd că. Super. Deci ar fi aici. Unde aș putea să o iau, să ajung mai repede? Cred că de aici. Bine că le-am găsit pe celelalte trei. Nu mai pierdem timp acum. Faster. Parararam, pam. Nu prea avem foarte multe contracte pentru că le-am terminat mare parte, adică nu sunt foarte multe în primul DLC. Hai să vedem. Unde ar fi că e destul de mare cercul, trebuie să găsim cea un indiciu. Nu și în primul rând. Nu vedem nimic, nu se vede nimic. Mă, nu da și mie ceva? Opa, aici? Nimica, bă. O fi sus? Bă, ești nebun. Mai dăm o tură. Trebuie să fie ceva, bă. Un indiciu. Unde-i naiba? M-am uitat peste tot. Că nebunesc. Ce vrea mea, bolangiule? Trebuie să fie într-un chest pe aici, poate. Nu le-am văzut eu. Vrem tot. Mă dăm diagramele, tătuțul. Unde naiba le-ai ascuns? Mai sus nu cred că pot urca. Băi, ești nebun.
Dar nu e nicăieri. Nu fie aici la căruțul ăsta? Da, bă. I want to look around some. Bloody fight looks like. Folk in the tavern didn't stand a chance. Tracks lead north. Hai, nord. Trail's gone cold. Need to look around. See if I can pick it up again. Someone was wounded. Started bleeding heavily. Pare că este rănit. Are rană. Wonder what this means. Took a traveler hostage, I guess. Blood trails the hostages. Must have been a burden if they left him here to die. Lost the trail. Gotta look around for something else. Mai multe urme. Asta duc. Nu e bine. Trebuie să găsim altceva. Și aici la copacul ăsta. E ăla. Ok. Deci găsim pe aici pe sus. Înseamnă că ceva. Found it. Da. Leads this way. Opa. O pivniță aici în mijloc pădurii, ești nebun. Și aici. Trail ends here. Dirt and ground cover concealing a hatch. Secret passageway. Ia. Bandiți, bă. Foarte tari. You'll never learn. Opa. Bum. Hai să ne uităm pe aici să vedem. Dacă le găsim, cred că e asta. Da. Armor diagram. Și scrisoarea. Pentru că le aveam și pe celelalte. Hai să ne reîntoarcem cu toate cele 4 diagrame. Să vedem dacă ne face ceva mărlănoiul. Băt, mă cam obosit sincer luminile astea. Sunt multe lumini aici și cam rup la ochi. Dar măcar se vede mișto web-ul. Asta e tot ce contează. Primul episod să primești pe tot e bun. Vin și obosit și destul de târziu. Nu cred că e lumina divină. Așa nu chiar mă deranjează. Un pic aia. Dar văd, eu îi fac o manevră. Don't mention it, really. As agreed, I shall draft your duplicates, though it may take a day. Be so kind as to return tomorrow. Your reward I will have for you. All right. Tomorrow then. Tomorrow. Ok, hai să dăm o meditare. Tomorrow. Așa. Dăm o dată până dimineață și o dată așa. A doua zi. O leg de translate diagram from the offering mercantinos. It is to see you again. Quite the pleasure. E de pleasure. Hai, dăm totul. The diagrams. Dăm ceva. Duplicates. Ready? In fact, yes. They are yours to take with Cine my dată diagramele, adică Thanks.
Trebuie să o craftăm noi, cum ar veni. Armura. Și... să mă duc la un ferar. Ia, stai așa, crafting, să vedem dacă e bună de ceva măcar. Nu știu de ce level îi. Aștinel gardian. Uite, asta e de 38. E mai bună decât a noastră, e de 38. De 36. Aveam și de 36. Dar asta arată mișto. Asta e, nu e urâtă. Putem face. Deci ne mai trebuie încă un level și un pic. Mai trebuie ceva, bă. Hai să facem... unde naiba? Dorim cu ăla la altul. Unde e naiba lui? Aici e sus. Aici. Stai așa că n-am bani, degeaba. Degeaba atâtuțul. Trebuie să mă duc la unul care să vând chestii. Și aici nu prea am. L-am pe ăsta, dar nu să dăm doar armii. Și armuri. Vreau să găsesc un... unde e ăsta, zi? La o tavernă. Unde e naiba? Uite, la ăsta mă duc. O mai bine mă duc la ăla cu plantele. Ăla e bun. La ăsta. Mai fac încă 15.000. Cred că e ultimul stagiu, 15.000. Sper. Dacă mai e ceva după, e belirea. Mamă, și trebuie să mai facem neapărat 2 leveluri. Un level jumate. Sperăm că ne dă și nouă experiență. Misiunile ce vor urma. Ia vedem ce vindem la ăsta. Ceva scump, tătuțul. De 6, 250. Ieftine toate. Se ieftine toate, bă. O mie. Asta e scumpe, bă. Este 60. Prea aș vinde nici de astea așa multe, să zici că na. Este mutagen cam extrem de mulți. Azi destul de ieftin. Nu prea are rost. Trebuie să mă uit la un ferar, bă. Să am grijă și să nu vând ce nu trebuie, adică. Adică ce-mi trebuie. Să nu vând, Doamne ferește, ce-mi trebuie. În ce-i jale. Hai să bag și la un guent rapid. Așa.
559. Până 10, că, na, poate îmi trebuie mai. Dar nu cred. Ana, nu pot să vând de asta la alte. Ce naiba. Am vând de astea cam o grămadă. Care nu-s bune oricum, n-am ce să fac cu ele. Parararam, pam. Așa, tătuțu. Mă, ce ieftin e ăs. La fet de asta. Nu prea aș vinde de asta, că nu știu ce-mi trebuie și ce nu-mi trebuie. 305, ieftine, bă. Nu ceva mai scump. Păi nu fac tătuțu. 15.000 de gold. Mamă, ce ieftine sunt astea. Astea sunt mai scumpe. Astea sunt scumpe. O dau și pe asta. Dau și astea, sunt safe, nici nu trebuia să le dau, dar acum dacă le-am dat. Vând totul. Arme, nimic nu mai am. Arbalete. $8.500 și tot îmi trebuie încă o grămadă, bro. Ia vând, că n-am ce fac și cu ele. Oricum nu le folosesc. Vezi câte un pic din fiecare. 10.000. Nu știu, stagger. Uite cum facem goldul, tătuțu. $14.000. 15.000. Dacă mai îmi cere acum, chiar că e belirea. Cere 30.000. E belirea belirilor, nu ca așa. Dar ne facem ca lumea, bă, bombardieri măcar. Trebuie să nu mai îmi ceară. Am de capat mai mult. O fi ultimul stagiu. Am zis ăsta. Te rupe la propriu. Te lasă ultimul sărac. Stai să mai vezi cât costă pietrele alea să le cumpărăm după aia. Hai, lei. Mai trebuie 15.000. Got a bit more coin for you. Better be all you need.
For tools it is enough, but ingredients rare also I require. Nope, not gonna happen. Now let me see what my coins bought. Now have I all I Bun. require. Bine că ai Sure tot. about that? My running costs to cover small sums will suffice. Asta e să-mi dai totul de degeaba acum. Stones do I need? Almost too good to be true. A cask of wine from the homeland I have. Our mutual success we should toast. Your health. For your aid, I thank you. My newest creations to examine you may wish. Invited you are to do so. Bun. Northern Realms. Like it here so far? Oh yes. Never have I seen woodlands so expansive, or skies with such colors brushed. Nordlings, however, peculiar they are. Tight-lipped, closed within. And bandits the high roads riddle. But on the horrid conflict this I blame. Wouldn't mind a glance at what you got. Bun, și are pietre de astea care super, super scumpe. 7900 și o să avem nevoie de nebunie de astea. Să vedem în ce ne băgă Queen, probabil, nu? Vitality Regeneration. Foarte scumpe. Și am nevoie și de astea. Și o să mai coste o grămadă să ne facem și Enchanting-ul. Ursin Silver Sword. Nu știu dacă putem la armură. Trebuie să ne dezechipăm armura? Nu, uite aici armura. Doar pe armură putem să facem? Că doar pe armură. Văd că... Da, și să vedem cum ne duce. Restore 100% stamina, elections, adrenaline, armor, and grindstone bonus never expire. Asta e bun, dumpling. Asta e. Regeneration 400 more vitality. But everything tastes like... nu știu ce asta. Da, avem nevoie de o grămadă de ingrediente. O să văd de ce merge ursinul. Mai bine. Poate nu pot... Cred că la 40 legendar ursin, cred că o să meargă. Mai mult ca sigur. Dar ne facem momentan așa, ca să fim cât de cât ok, că până la 40 mai e ceva. Terminăm DLC-ul. Da, prieteni, cam ăsta a fost episodul, sper că a plăcut, nu uitați dați un like, un subscribe și un share, o să fac eu asta pe off-camera și o să vă zic în episodul următor pe care m-am dus. Și ne auzim data viitoare, pa, pa, iar m-am întâlnit în partea stângă, super, forță! Ciao!